Колеги, моля да си седнете на местата. Noi ne plângem de politicieni că fac spectacol în loc de legi. Ei bine, când ne uităm la alte țări, ne dăm seama că ai noștri sunt chiar decenți. La o săptămână după ce premierul și-a anunțat demisia, tensiunile continuă să rămână la un nivel ridicat în politica din Bulgaria. Ieri, dezbaterile pentru bugetul din 2026, anul trecerii la moneda euro, s-au lăsat cu bătaie. Atenție, urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Почнаха да се бият също в залата. Виждам, Колеги, така че ако може и това да бъде усмирено. Колеги, моля да си седнете на местата. Tensiunile au degenerat în timpul discursului ministrului energiei. Un deputat al unei formațiuni de extremă dreapta l-a lovit cu un pumn pe unul dintre membrii alianței electorale aflate la putere. A urmat un schimb de pumni și picioare între cei doi. Mai mulți parlamentari i-au înconjurat pe cei doi și au încercat să-i calmeze. Asta nu-i nimic. Narușenia, dobar vârcenicu leamătă, bârzo, bârzo.